Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zorba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, tot acolo te poți înscrie la o ședință individuală cu mine și tot acolo te poți înscrie la conferința de tarot. Hai să vedem așadar pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știți. Ok. A început citirea. La baza pachetului avem așa: roata destinului, 7 de spade, nebunul. O schimbare bruscă de direcție. Da? Poate să fie aici și un personaj care a aflat un adevăr și care acum este gata de schimbare. E o eliberare pe care eu o simt și de asemenea ce văd e că e o perioadă în care cineva primește ceea ce merită sau e o perioadă în care după tristețe, după dezamăgire, după minciuni, după înșelăciuni, urmează o perioadă mult mai bună. Da? Cumva se întoarce roata în favoarea ta. Ce mai văd aici e faptul că ți se cere în acest moment să găsești totuși un echilibru între bine și rău sau să găsești cumva un echilibru între întuneric și lumină, între plus și minus. E nevoie să vezi partea plină a paharului, dar e nevoie să o vezi și pe cea goală, ca să știi ce ai de rezolvat sau ca să știi ceea ce ai de reparat. Pentru tine avem 3 de cupe, foarte frumos. Pentru tine văd că e o perioadă de bucurie, liniște, împlinire. 3 de cupe înseamnă o primă bucurie, o primă relaxare. 3 de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și o perioadă în care petreci, te bucuri de ceva anume, vine cineva și se apropie mult mai mult de sufletul tău, de inima ta. Tot 3-ul de cupe, uite, poate să reprezinte pentru tine și o perioadă în care împreună cu niște oameni apropiați sufletului tău, cum ar fi persoane din familie, prieteni apropiați, sărbătoriți ceva, celebrați ceva. Dar pentru alții simt eu că e o perioadă în care parcă vă bucurați de micile plăceri ale vieții. Hai să vedem totuși 3-ul de cupe, ce spune. Ia să vedem noi ce vrea să spună 3-ul de cupe. 3 de cupe a venit cu steaua, o conexiune cu zodia Vărsător. Deci discutăm despre o perioadă așa în care o dorință devine realitate. E o speranță foarte mare pe care o ai și care zic eu că te ajută foarte, foarte mult. Dar avem și 9 de monede, 10 de monede și împărăteasa. Deci aici e clar semnul abundenței pentru cei mai mulți dintre voi. Da? E semnul abundenței. Mai vreau o carte. Șase de spade, 5 de spade și 4 de spade. Parcă e un moment aici în care începi să-ți urmărești propriul tău interes și te concentrezi foarte mult pe odihnă, pe liniștea ta, pe sufletul tău, te concentrezi foarte mult pe ceea ce e benefic pentru tine. Într-o situație anume, văd că îți urmărești interesul, dar pentru alții, atenție, dacă sunteți într-o poveste de iubire în care lucrurile sunt la început sau relația a rămas stagnată într-o etapă de început, adică, nu știu, aveți câțiva ani de când sunteți împreună, dar cumva relația nu a avansat, a rămas tot în stadiu de început, știu eu, întâlniri în oraș sau încă nu v-ați mutat împreună și așa mai departe. E dacă e vorba de așa ceva, eu văd aici un fel de adevăr pe care tu îl conștientizezi sau pur și simplu ceva ce tu afli și te ajută să vezi cum stau cu adevărat lucrurile. Pajul de spade, regele de cupe. Avem și o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ok, hai să vedem acum pentru casa ta
Pentru casa ta avem 8 de monede, nu știu, e o perioadă în care lucrezi de acasă, construiești ceva în casă, repari ceva în casă, se construiește ceva, se rezolvă ceva. Mai vreau o carte. Judecata, da? Deci, nu știu, te revezi aici cu niște oameni foarte dragi, parcă te pregătești pentru întâlnirea asta, pentru revederea asta. Pentru unii poate să reprezinte și faptul că sunteți într-o perioadă karmică din punct de vedere al familiei sau din punct de vedere al casei. Și avem și un 6 de cupe, 9 de monede. Deci, uite, poate să fie și un suflet pereche care se apropie de tine. Mai vreau o carte. Roata destinului, da? Un noroc foarte mare pe care l-ai, o schimbare de direcție. Șase de cupe, 7 de bâte. Un adevăr, o bucurie. Pentru casa ta, pentru unii, nu știu, e ca și cum vă pregătiți să vă vină, nu știu, copilul în vizită sau pregătiți copilul de școală sau vă vine cineva în vizită și faceți niște pregătiri, că văd și asta. Însă, în cele mai multe cazuri, ce văd eu aici e o nouă poveste de iubire care poate să apară la un eveniment de familie sau la un eveniment personal. Ok, în curând avem Împăratul, o conexiune cu Zodia Berbec. În curând vede aici o legătură cu un bărbat foarte stabil, foarte sigur pe el. Este vorba despre o persoană care are niște reguli foarte bine puse la punct. E vorba de o persoană care își urmărește interesul dintr-un anumit punct de vedere și tot Împăratul ăsta, uite, poate să reprezinte și un contact pe care îl poți avea cu o haină de stat. Hai să vedem. Avem așa, Cavalerul de monede și Regina de monede, o conexiune aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci în curând văd eu un răspuns pozitiv privind sfera financiară, apare o rezolvare din punct de vedere material sau mai poate să fie aici și o veste bună pe care o primești de la o persoană cu sufletul deschis. E o hotărâre aici care e foarte benefică pentru tine. În curând. Și are legătură și cu omul ăsta. Mai vreau o carte. Asul de spade. O victorie, un adevăr, o decizie de care vei afla. În viitor, diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. În viitor văd aici o legătură cu o persoană care e foarte centrată pe bani, pe valorile astea materiale, pe alimentație, pe hrană, pe confort. Poate să fie vorba și despre o persoană care îi place foarte mult să dețină controlul asupra lucrurilor. Asta mai văd eu aici. Ia să vedem diavolul ce spune. Împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Deci în viitor văd aici o conexiune cu o femeie foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Este o femeie foarte deschisă. Împărăteasa poate să reprezinte și o persoană care îi place să aibă grijă de ceilalți, dar este și o persoană care emană abundență. Poate să fie o femeie matură în toată firea sau chiar o femeie care are un copil sau un proiect în desfășurare. 6 de bâte avem aici. Deci văd și o victorie.
Regele de cupe. O legătură și cu o zodie de apă. Rac, scorpion sau pești. Văd aici o veste care apare de la o persoană sensibilă, iubitoare. Este o persoană cu sufletul deschis. Este vorba despre o persoană timidă, liniștită. Este o persoană care simte nevoia să se izoleze. O persoană care, nu știu, parcă vindecă așa cu sufletul. Dar ce văd eu? Posibil să fie și un cuplu format din partea masculină, care e mai ușor de influențat, care este o persoană mai sensibilă, mai bolnăvicioasă, da? Dar și mai creativă în același timp, mai sufletistă, și femeia care este cumva mai rodnică, mai grijulie, e o femeie mai stabilă, mai sigură pe ea. Da, uite, poate fi, nu știu, poate cuplul ăsta, nu știu, te invită undeva, la o petrecere sau îți vine în vizită. Dar văd eu și o atracție foarte puternică, dar și o propunere care ți se poate face. Ce nu știi tu, împărăteasa. Da, ce nu știi tu, împărăteasa. Poate să fie și că ai în jurul tău o femeie puternică, da, care vrea să te ajute, care este mereu în spatele tău, care te susține. Pentru unii poate să fie și că tu nu știi ceva legat de bani, legat de un proiect, legat de o avansare, legat de abundență. Opt de cupe, asul de bâte. Ce nu știi tu? Împărăteasa asta a renunțat la ceva, a iertat pe cineva, a dat la spate ceva ce n-a mai funcționat și acum cu asul de bâte mie îmi spune despre un nou început, despre un nou mod de a acționa, despre o nouă persoană. Pentru bărbați poate să fie o femeie care s-a despărțit recent sau care a mai fost căsătorită sau a mai avut o relație și acum femeia asta e gata către un nou început. Uite, avem și soarele. Femeia asta e gata să strălucească, femeia asta e gata să se reinventeze. Acum, dacă ești femeie, e posibil ca ceea ce nu știi tu e faptul că ți se pregătește o nouă viață, o nouă strălucire, o nouă imagine, un succes foarte mare pe care eu îl văd, dar care cumva are legătură și cu un sacrificiu sau are legătură și cu a da ceva la spate. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Pajul de spade. Uite, persoana asta este foarte curioasă, vrea să știe mai multe despre tine, despre viață. Poate să fie și că cineva e foarte interesat, uite, cu împărăteasa, de o colaborare cu tine. Deci cineva e foarte interesat. Pe neașteptate, regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc avem aici, berbec, leu, săgetător. Pe neașteptate văd o conexiune cu o persoană sufletistă, energică, plină de viață. Este vorba despre o persoană cu sufletul curat, este vorba despre o persoană care știe bine să negocieze, știe bine să-și urmărească punctul de vedere și de asemenea tot regele de bâte poate să reprezinte și un personaj căruia îi place să trăiască viața din plin, da? Poate să fie o persoană nouă, dar ce văd eu aici e vorba de un om matur, da? Nu e o persoană tânără, să spun așa. Hai să vedem, pe neașteptate. 9 de spade. 9 de spade și cavalerul de spade. Ei, pe neașteptate, aici avem un rege de bâte tare nervos, da? Agitat, cu multe gânduri, stresat și care poate arunca niște cuvinte așa mai ascuțite, care poate da niște vorbe mai dureroase, dar în același timp poate să fie și un rege de bâte care nu are răbdare, care e agitat, care e activ, care face de toate. Regele ăsta de bâte poate avea o pierdere legată de o femeie sau o pierdere financiară, iarăși, pe neașteptate. Și a ieșit regele de bâte, nu, regele de spade, scuze, și faetonul, o conexiune cu zodia rac, mai avem aici o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Deci pe neașteptate văd eu și o conexiune puternică cu o persoană care își face planuri, strategii, poate să fie cineva care se pregătește să facă un drum către tine sau un personaj care e foarte hotărât să-și ducă la îndeplinire un anumit plan pe care îl are.
8 de bâte și uite, e ceva ce se întâmplă foarte rapid. Sau veștile astea le primești online, da? Prin mesaje, apeluri telefonice. Ce o să te mire în toată povestea asta? Avem 9 de spade și valetul de spade. O persoană stresată și curioasă, da? Cineva care vrea să știe de toate, cineva care vrea să le facă pe toate. Ia să vedem noi ce o să te mire în toată povestea asta. Zece de monede, 4 de cupe. Poate e cineva din familie care e obosit, plictisit, da? Mai poate să fie și că te surprinde un personaj căruia nu-i place un anumit răspuns pe care îl primește și merge și mai caută informații, da? Merge și mai caută informații. Poate e cineva care e foarte hotărât pe a întemeia o familie sau cineva care e foarte hotărât să acționeze într-un anumit mod. Da, a venit motanul. Noi am schimbat și casa între timp, pe lângă evenimentele care s-au întâmplat, că a fost așa un roller coaster. Și lângă noi aici se construiește și motanul e tare curios, că de asta nu prea vine. Dacă vine să și se uită. Se uită, am zis că e domnul inginer. Îi place să și se uite și mai miau de la oamenii ăștia care construiesc, e șef, el are treabă. Ia să vedem. Cam așa și aici ai un personaj foarte curios care vrea să știe de toate, vrea să facă de toate. Uite, avem 7 de cupe. Da? Și cineva care, nu știu, parcă n-are limite, n-are direcție, își face tot felul de iluzii personajul ăsta. Și uite, avem spânzuratul cu pajul de monede. Deci cineva care cumva e oprit dintr-o perioadă de distracție, dintr-o perioadă în care a luat lucrurile într-un mod neserios. Justiția, 8 de spade. Deci cineva care e pedepsit sau cineva care își asumă o pedeapsă. Poate să fie și asta. Ia să vedem ce spune și acest... Avem un prieten, o persoană credincioasă. Este o persoană care ți este alături și la bine și la greu. Apoi avem o reuniune și o întâlnire. Aici poate să fie și o întâlnire, o petrecere, o reuniune cu niște persoane dragi. O femeie tânără și casa. Ei, poate să fie și o femeie care îți intră în casă, da? Care îți vine în vizită. Și avem bani, consolare, copil, așteptare. Cineva care așteaptă un copil sau poate să fie și o veste, da? Care e așteptată aici în legătură cu un nou început. Ceva legat de o casă. Avem cel care negociază, da, și petrecerea. Eu cred că are legătură cu cineva care tot încearcă aici să te invite la o petrecere, la o întâlnire. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Un singur mesaj voi cere. Avem spiritul ciorii. Creează cu spiritul tău. E ceva vechi aici. Pentru unii simt că e ca și cum sunteți niște suflete vechi sau aveți o experiență de viață. Unii poate aveți în jurul vostru astfel de persoane care sunt mature, care au o experiență de viață. Mai vreau o carte.
Setează limite sănătoase, spune acest mesaj. Deci poate să fie și cineva din jurul tău care pur și simplu nu are limite și atunci te va determina să stabilești tu niște limite sănătoase, pune. Și avem spiritul pisicii oarecum. Viața este un mister. Poate un mister care este elucidat. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.